citit poemul Strigoi de Mihai Eminescu? Dar de Harald Havdagar, întemeitorul Norvegiei, ați auzit? Probabil îl știți din serialul Vikingii. De ce scria Eminescu despre Harald pe la 1884 și ce legătură are aceasta cu mitologia românească și cu Dracula? Înainte să începem, trebuie să fac mici precizări despre credințele din mitologia românească, mai exact despre mitul nemuririi și cel al strigoiului. După cum bine se știe, în mitologia dacilor, aceștia se considerau nemuritori, pentru ei moartea fiind doar o trecere de la lumea materială la cea spirituală. Religia dacilor era politeistă, centrată în jurul zeului Zalmoxis, care simbolizează zeul morților și viilor. Pentru ca sufletul să rămână nemuritor, trebuia să fie ales un tânăr să fie mesagerul lui Zalmoxis. Sacrificiul uman avea loc în incinta Sarmisegetuzei, capitala religioasă a Daciei. Mesajul către Zalmoxis era trimis de pe pământ spre cer prin moarte. Aruncarea suliței se făcea de jos în sus, de la pământ spre cer, prin aruncarea mesagerului de către 4 oșteni puternici care îl prindeau de mâini și de picioare. Mesagerul trebuia să moară prins în sulițe fără să atingă pământul. Era ofranda oferită zeului în schimbul nemuririi sufletelor. În legendele populare românești, strigoii diferă ușor în funcție de zonă, dar în mare parte mitul este același. Morți neadmiși în împărăția zeului din vari motive. De exemplu, dacă sufletul a suferit în timpul vieții sau a murit în chinuri groaznice, nu putea trece către celălalt râm al vieții de apoi și devenea strigoi. Aceste creaturi ies din morminte noaptea și rătăcesc prin lume. În satele noastre se instala uneori chiar o psihoză colectivă și sătenii recurgeau la o metodă stranie în încercarea lor de a stopa aceste creaturi. Adică se duceau la mormântul respectiv, îl dezgropau și înfigeau un țăruș în inimă. Da, au fost cazuri inclusiv în 2020. La Eminescu, ideea de strigoi este reconsiderată. Nu mai este vorba de întruparea post-mortem a unui om, ci de un fel de viață după viață de care are parte o femeie angelică, regina unor ținuturi dunărene pe nume Maria. Acțiunea poemului se întâmplă undeva prin secolul IX, secolul X, adică cu mai bine de 1000 de ani în urmă. Evident că nu putem vorbi de România în aceste condiții pentru că nu exista un stat cu acest nume, dar exista limba română care avea deja în jur de câteva sute de ani. Teritoriul în care se întâmplă acțiunea nu are un nume definit. Textele și sursele istorice autohtone din acea perioadă sunt puține. Dar europenii din vest se raportau la acest spațiu drept vechea Dacie. Iar în poem este prezentat ca plaiuri dunărene și locul vechii Dacii. Harald, eroul poemului, este vestitul Harald Havdagar, întemeietorul Norvegiei, și care pe timpul războaielor pe care le-a purtat a urmat același drum pe care ni-l descrie și Eminescu în poem. Interesant este că Harald a mai fost încadrat și de alți scriitori străini în istorisiri care se petrec pe cuprinsul țării noastre. Deci Eminescu nu este primul care scrie despre regele legendar al Norvegiei în teritoriul Daciei și nici singurul. Francezul Pierre Victor Lerbois, de pildă, a scris în anul 1825 o tragedie, adică o piesă de teatru, în care regele nordic iubește o fată din locurile vechilor țări dacice, exact ca în poemul lui Eminescu câteva decenii mai târziu. Așadar, Harald, în fruntea hoardelor de avari, căutând să cucerească ținuturi noi, trecând peste Volga și peste Nistru, ajunge la țărâmurile Dunării. Maria, regina ținutului de aici, iese în întâmpinare lui Harald, încercând să-l convingă să nu-i cotropească țara, făcându-l să se îndrăgostească de ea. Eminescu prezintă scena ca fiind mii de roiuri de oștiri vorbitoare de limbi germanice, curgând spre vechea Romă la îndemnul zeului Odin. Maria, regina poporului încreștinat de pe aceste meleaguri, este reprezentată drept fecioară blondă ca spicul cel de grâu. Harald se îndrăgostește de ea și uită visurile războinice de a stăpâni lumea. Mai mult de atât, el se creștinează și lasă în urmă setea de sânge și dorința să-i fumege înaintei orașele în ruine. Însă Maria, logodnica sa, moare și este înmormântată după legea creștină într-o biserică. Sub bolta cea înaltă a unei vechi biserici, între făclii de ceară arzând în sfeșnici mari, e întinsă în haine albe cu fața spre altar, logodnica lui Harald, stăpân peste avari. Încet, adânc răsună cântările de clerici. Făcliile ridică, se mișcă în line păsuri, ducând la groapă trupul reginei dunărene, monahi cunoscătorii vieții pământene, cu bărbile lor albe, cu ochii stinși sub gene, preoți bătrâni ca iarna, cu gângăvere glasuri. O duc cântând prin tainiți și pe sub negre bolți, a misticei religii întunecoase cete, pe funii lungi coboară sicriul sub părete, pe piatra prăvălită pun crucea drept pe cete, sub candela ce arde în umbra unui colț.
Nu știu câți dintre voi citiți poezie, dar aceste versuri sunt de o profundă fascinație atât istorică cât și literară. De ce anume a murit regina aducându-l pe Harald în situația de a veghea dezolant la mormântul ei, nu ni se explică. Poemul începe cu sfârșitul și anume cu imaginea trupului ei neînsuflețit, dar tulburător de frumos, depus într-un sicriu sub bolta întunecată a unei vechi biserici creștine. Apoi urmează ceremonialul înmormântării reginei și astfel se încheie partea întâi a poemului. În partea a doua îl vedem pe Harald chinuit de dorința nebunească de a o aduce înapoi la viață pe iubita lui. Cu sufletul îndurerat, el blesteamă credința la care tocmai trecuse și se adresează în acest scop unui preot păgân care are puteri oculte. Astfel, el aleargă noaptea pe calul său negru la bătrânul preot din munții străvechi pentru a cere ajutorul zeului morții și al vieții, Zalmoxis. O mag de zile veșnic, la tine am venit, dă-mi înapoi pe aceea ce moartea mi-a răpit, iar de astăzi a mea viață la zeii tăi se închin. Preotul îl conduce într-un lăcaș de cult din vârf de munte, unde Harald se așează tăcut pe un jet săpat în stâncă. Ei îl invocă pe zeul Zalmoxis ca să o aducă pe Maria la viață. Din inimă-i pământul la mort să deie viață, în ochii să se scurgă scântei din steaua lină, a părului lucire s-o deie luna plină, iar duh dă-i tu, Zalmoxe, sămânță din lumină, din duhul gurii tale ce arde și îngheață. Stihia lumii 4, supuse lui Harald, străbată-ți voi pământul și a lui măruntaie, faceți din piatră aur și din închez văpaie, să închege apa în sânge, din pietre foc să saie, dar inima-i fecioară, răniți cu sânge cald. În jurul lor încep să se aud voci, urlete, plânsete și blesteme. În acest timp, biserica, prezentată la început unde este îngropată Maria, se cutremură, iar catapeteasma este ruptă în două de către un fulger. Natura se dezlănțuie haotic printr-o scenă apocaliptică cu ninsoare, fulgere, gheață și vânt cu flăcări. Fantasma Mariei, întrupându-se din stihiile descătușate, apare în fața ochilor uimiți a lui Harald. Sfidând legile celor vii și celor morți pentru a fi alături de iubita lui, Harald își sacrifică sufletul zeului Zalmoxis, astfel devenind și el strigoi. Incantația are loc în munți, acolo unde zeul păgân are toată puterea. Dumnezeul creștin nu poate interveni, el este neputincios în fața morții care este Zalmoxis. Așadar, cei doi devin strigoi. Sunt morți ziua și se trezesc noaptea. De atunci, în haina morții, el și-a îmbrăcat viața, îi plac adânce cânturi ca glasul de furtună, adânc călare pleacă în mândre nopți cu lună, pânci un fior de moarte îl prinde dimineața. Maria pare oarecum inconștientă de ceea ce se întâmplă, până când, la un moment dat, face următoarele observații. Harald, ce însemnează pe tine negrul port, iar fața ta cea albă ca ceara neschimbată? Ce ai de când pe sânuți tu porți o neagră pată, de-ți plac făclii de moarte, cântare întunecată, Harald, de nu mă înșală privirea, tu ești mort. În partea a treia și ultima ne este relatată într-un stil romantic ultima întâlnire dintre cei doi. Conform concepției populare, strigoii nu au voie să rămână pe pământ după ce răsare soarele. Dacă întârzie fie și numai o secundă, dispar în neființă ca și cum n-ar fi existat vreodată. Absorbiți fiecare de prezența celuilalt, Harald și Maria uită de această regulă. Văzând toate acestea, preotul păgân din jilțul lui din munte încearcă să oprească soarele să răsară, dar fără succes, puterea lui fiind limitată în jurul muntelui. În întinderea câmpiilor, noul zeu, adică cel creștin, este biruitor. Îndrăgostiții plătesc cu ștergerea lor definitivă din cartea lumii fericirea de a se fi întâlnit. Odată cu moartea lui Harald, dispare și religia lui Zalmoxis, iar preotul păgân împietrește. Semnificațiile poemului transced povestea de dragoste și cu atât mai mult motivul tenebros al vampirului. Ceea ce vrea Eminescu să transmită, cred eu, printr-un sens pur metaforic, este și transformarea treptată, dar finală, a populației și credințelor locale în cele cu care suntem obișnuiți astăzi. Cam prin această perioadă în care se întâmplă acțiunea poemului, încep să apară și țările și ducatele românilor. Iar teritoriul acesta capătă un alt nume în limbaj local, adică acela de Vlahie, Valahie sau țară românească. Identitatea, cultura și credințele antice, în genere getodacice, ajung să devină cele pe care le știm astăzi, adică cultura și credința centrată în jurul creștinismului. Eminescu nu a inventat această poveste. El a preluat-o din unele texte mult mai vechi, precum manuscrisele în dreptarul legii a lui Matei Basarab și letopisețul lui Miron Costin, ambele scrise pe la începutul anilor 1600. Poetul a transpus în poezie istorisirea unor fapte legendare, a unor mituri din tradiția și folclorul autohton, păstrate și transmise încă din cele mai vechi timpuri.
De precizat este că Eminescu nu este nici primul, nici singurul care aduce în literatura română mitul vampiric sau mitul strigoiului. Poeți precum Asachi, Bolintineanu, Alexandrii au compus înaintea lui poezii încadrând motivul romantic al strigoiului. Apoi îl avem pe Coșbuc și pe Radu Gir și de asemenea pe Heliade prin Zburătorul, iar mai recent pe Mircea Eliade prin romanul Domnișoara Cristina. Poemul Strigoii este scris înaintea romanului Dracula de Bram Stoker și este de departe mult mai bogat, atât istoric cât și mitologic și fantastic, în comparație cu povestea unui conte din Transilvania, care nici nu era din Transilvania, dar care urmărea distrugerea Imperiului Britanic, el fiind împiedicat la timp de către doi britanici și un american. Că asta fac vampirii în general, au boală pe britanici. Mai vreau să menționez un lucru. Pentru că poezia este centrată în jurul lui Harald, un rege vorbitor de limbă germanică ce îl are drept zeu pe Odin, nu este prima dată și nici ultima și nu de puține ori s-au făcut conexiuni între vechea Dacie și popoarele nordice. Plecând de la confuzia dintre poporul getic și poporul gotic, care în zeci de surse ale antichității apar unul și același popor, dar care începând cu Evul Mediu apar ca popoare distincte. În foarte multe dintre poeziile lui Eminescu apar termeni precum Odin, Valhalla, dar și alte nume de zei și personaje nordice. A se citi poemele Sarmis, Odin și poetul, Mitologicale, Diamantul Nordului, Memento Mori, dar și altele. Mă gândesc că a fost doar fascinația poetului nostru despre cultura nordică veche. Dar totuși, fascinația pare să fie reciprocă, din moment ce Norvegia s-a oferit să restaureze fosta capitală a Daciei, adică Sarmisegetuza, printr-o fundație care, culmea, poartă numele de Mihai Eminescu Trust. Iar un norvegian colecționar de artă deține o bună parte din textele, monedele și artefactele de origine getică dispărute din România pe căi misterioase de-a lungul timpului. Poate sunt doar coincidențe. Asta a fost tot pentru astăzi. Dacă nu ai o carte cu Eminescu acasă, ia-ți! Cei mai buni 10 lei investiți în imaginație. În orice caz, am lăsat un link în descriere cu poemul Strigoii, în caz că ești interesat de poveste. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și un subscribe, iar până data viitoare, salve, numai bine!